Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la tribuna concurentului electoral. Televiziunea Moldova 1 oferă partidelor politice înscrise în cursa electorală posibilitatea de a-și prezenta platforma electorală. Participanții vor avea la dispoziție câte 5 minute pentru a-și convinge electoratul să-i voteze. În ultimele 20 de secunde, în studio se va auzi un sunet, ceea ce înseamnă că trebuie să-și încheie discursul. Reprezentanții partidelor nu au dreptul să instige la violența publică, divulgarea secretelor protejate de lege, incitarea la război, ură interetnică sau separatism teritorial. Lezarea demnității sau reputației altei persoane, ofensa publică. Dacă aceste reguli vor fi încălcate, atunci vom fi nevoiți să întrerupem discursul. Doamnelor, domnilor, vă informăm că tribuna concurentului electoral nu este o emisiune interactivă. Așadar, primul invitat din această seară este domnul Victor Șelen, reprezentantul blocului electoral Alegerea Moldovei, Uniunea Vamală. Domnule Șelen, bună seara! Bună seara! Condițiile noastre vă sunt clare? Da. Atunci, start cronometru. Bună seara, добрый вечер. Я хочу сказать о том, что мы многие радовались тому, что Молдова заключила договор с Европейским Союзом летом этого года. Но сейчас мы начинаем понимать, что договор оказался обманом для всего молдавского народа. Безусловно, что молдавские политики, которые продвигали этот договор, получили своих покровителей на Западе. Богатые люди перестали стоять в очередях за получением виз. Что касается всех остальных граждан Республики Молдовы, то они не почувствовали никаких изменений в своей жизни от подписания договора. Даже наоборот, наша жизнь стала хуже. Если до договора Молдова в течение 5 лет могла продавать молдавскую продукцию в Европу беспошлинно, то согласно этого договора теперь Молдова сможет продавать в Европу только 20% из всей продукции. Также Молдова допустила серьезную ошибку в договоре, и согласилась в случае войны выступать на стороне Европейского Союза. Это не осталось незамеченным от Российской Федерации. Российская Федерация начала относиться к Молдове как к дальнему зарубежью. Ввела ограничения на поставки овощей, фруктов, консервов, мяса. Были введены пошлины на все молдавские товары. Особое ощущение на себе почувствовали наши граждане, 700 тысяч граждан, работающих в Российской Федерации. Сегодня уже половина из них, это 300 тысяч, получили запрет на пребывание в Российской Федерации. Возможно, после 1 декабря они вынуждены будут вернуться, если не победят в Молдове силы, которые выступают за вступление Молдовы в таможенный союз. Сегодня сложилась ситуация, когда мы полностью заблокированы на Востоке, в нашем экономическом развитии, и только 20% имеем возможность поставлять товаров на Запад. Европа в договоре не предусмотрела никаких финансовых вливаний в нашу экономику для возрождения предприятий, для создания рабочих мест. Молдова сегодня в кольце экономической изоляции. И выходом из сложившейся ситуации может быть только вступление Молдовы в таможенный союз. Мы должны восстановить наш традиционный рынок сбыта на севере. Почему? Потому что мы можем производить то, что северные страны не могут производить. Соответственно, они не являются для нас конкурентами. В то же время северные страны имеют то, что нужно нам. Энергоносители, нефть, газ, металл, лес. В случае вступления Молдовы в Европейский Союз, все страны юга Европы производят все, что производит Молдова. И там будет жесткая конкуренция. 5 лет свободной торговли с Европой доказали, что мы не могли попасть на полки европейских магазинов. Я хочу сказать, что вы 23 года выбирали кого-то во власть. Вы верили партиям, верили лидерам, но вас все обманывали. И ваша жизнь становилась хуже. Чем лучше мы, кандидаты избирательного блока, выбор Молдовы в таможенный союз? Вы думаете, что и мы можем обмануть? Мы тоже не выполним свои предвыборные обещания о вступлении Молдовы в таможенный союз. Нет, это не так. Каждый из 103 кандидатов в депутаты подписал с гражданами Республики Молдовы договор об уголовной ответственности за обман избирателей. За 23 года истории парламентаризма только мы, кандидаты в депутаты выбора Молдовы в таможенный союз, подписали договор о том, что мы выполним обязательства, а если нет, мы согласны, чтобы вы нас уголовно наказали, посадили нас в тюрьму.
Каждый гражданин Республики Молдовы, кто подписывает этот договор, получает сертификат. Это тоже впервые в истории. Сертификат, который дает право каждому гражданину в течение 4 лет обращаться к депутатам нашего блока для защиты своих интересов и своих конституционных прав. Я хочу просить каждого из вас, когда вы получите бюллетень в руки, внимательно посмотреть, там только партии, там только семейные кланы и олигархи, которые вновь хотят вернуться к власти. Мы не предлагаем себя как партия, мы предлагаем идею, идею вступления Молдовы в таможенный союз. Позвоните своим родным и близким в Россию и спросите их, верят ли они нам. Нужно ли вашим родным и близким в России, чтобы Молдова вступила в таможенный союз? Я уверен, они скажут «да». Задумайтесь о том, что для развития экономики мы должны вступить в таможенный союз. И только тогда появятся деньги на социальные вопросы. Domnule Șelin, timpul dumneavoastră a expirat. Vă mulțumim și o seară frumoasă. Mulțumesc. Doamnelor, domnilor, vă reamintesc, platforma electorală a blocului electoral Alegerea Moldovei, Uniunea Vamal, a fost prezentată de către domnul Victor Șelin. După o scurtă pauză, revenim la tribuna concurentului electoral cu cel de-al doilea participant. Este vorba de Tatiana Potâng, reprezentantul Partidului Liberal Reformator. Doamnelor, domnilor, am revenit la tribuna concurentului electoral. Alături de mine este doamna Tatiana Potâng, reprezentantul Partidului Liberal Reformator. Doamna Potâng, bună seara! Bună seara! Înainte de a vă prezenta platforma electorală, vă reamintesc, reprezentanții partidelor nu au dreptul să instige la violența publică, divulgarea secretelor protejate de lege, incitarea la război, ură interetnică sau separatism teritorial, lezarea demnității sau reputației alte persoane, ofensa publică. Dacă aceste reguli vor fi încălcate, atunci vom fi nevoiți să întrerupem discursul. Condițiile noastre vă sunt clare, atunci da. Start cronometru. Bună seara, dragi compatrioți! Cum am mai spus și altă dată, Partidul Liberal Reformator are o platformă electorală foarte bună, cu o echipă foarte bună. Dar eu nu cred că este relevant acum să vorbim despre platforma electorală nu doar a Partidului Liberal Reformator, ci a oricărui partid, deoarece platformele electorale toate sunt bune. Până și Voronin, Dodon, Usatăi, care vor la propriu să distrugă Republica Moldova, au platforme electorale bunicele. Nimeni nu vrea să anunțe, să recunoască că are de gând să contribuie la jaful bunului public. Eu vreau astăzi să vă spun adevărul. Noi nu suntem oligarhi, nu avem acces la mass media oligarhilor și tocmai de aceea vreau să folosesc aceste câteva 4 minute care mi-au mai rămas ca să vă pot spune adevărul. Noi, Partidul Liberal Reformator, ne-am asumat crucea guvernării pentru a asigura parcursul european al Republicii Moldova, atunci când Ghimpu a dezertat în opoziție. Noi am fost colegi buni, dar incomozi și nu i-am lăsat să fure. În momentul în care am venit în campania electorală cu sloganul curajos pentru Moldova fără oligarhi, au început atacurile fără precedent asupra unicului partid care a avut curajul să declare război public oligarhiei, sistemului corupt din Republica Moldova. Sistemul oligarhic instaurat de clanul lui Voronin și preluat și perpetuat de Vladimir Filat și Vladimir Plahotniuc. Aici vreau să fac o precizare. Noi nu criticăm guvernarea. Noi nu criticăm guvernul, mai mult decât atât. Noi nici măcar nu criticăm partidele, PLDM-ul și PD-ul ca partide politice. Noi criticăm sistemul oligarhic, mafiot, instaurat de liderii acestor partide, Vlad Filat și Vlad Plahotniuc. Sistemul acesta mafiot a devenit tot mai pregnant în această campanie electorală. Este inadmisibil ceea ce se întâmplă. Se utilizează într-o veselie resursele administrative, se organizează întâlniri electorale în timpul orelor de lucru, se plimbă cu mașinile de serviciu din banii statului, dar ceea ce este cel mai grav este că se fac presiuni, se face abuz, sunt șantajați nu doar viceministri și miniștri, ei sunt într-un număr mic, sunt șantajați toți funcționarii. Oamenii sunt somați să facă cerere în alb
de demisie și de aderare la PD sau la PLDM. Oamenii sunt somați să prezinte liste cu votanții acestor două partide. Oamenii sunt obligați să respecte indicațiile șefului. Acestea sunt valorile europene pe care chipurile le promovează aceste partide, mă întreb eu și vă întreb și pe dumneavoastră. Așa înțeleg ei să crească Moldova? Acest dezmăț și abuz asupra cetățenilor simpli nu mai poate continua și tocmai de aceea noi, Partidul Liberal Reformator, am cerut astăzi public președintelui Republicii Moldova să ia atitudine și i-am solicitat să intervină și să facă să funcționeze legea pentru toți și fiecare, să aducă la normalitate echilibrul politic al forțelor europene. Avem întâlniri cu mii de oameni. Eu personal și astăzi m-am întâlnit cu peste 100 de oameni. Toți sunt dezamăgiți de acești lideri de Mucava care au promis libertate și justiție și n-au făcut decât să-și umple buzunarele. Cel mai mare păcat al lui Vlad Filat, Marian Lupu și Mihai Ghimpu, în care au crezut tinerii la 7 aprilie, este că le-au furat oamenilor speranța. Eu vreau să mă adresez profesorilor, medicilor, tuturor lucrătorilor medicali, agricultorilor, agenților economice, asupra cărora în această perioadă se fac presiuni, cu următorul apel. Șansele ni le facem noi înșine. Haideți să demonstrăm verticalitate la 30 noiembrie, așa cum au făcut vecinii noștri, frații noștri din România și Ucraina. Haideți să luăm exemplu de la ei și să nu le permitem oligarhilor să ne conducă în următorii 5 ani. Noi suntem tot mai puternici, tot mai încrezători în victorie. Echipa noastră se consolidează, chiar ieri a venit în echipa noastră Veaceslav Negruță. Doamna Botâng, timpul dumneavoastră a expirat. Vă mulțumim și o seară frumoasă. Doamnelor, domnilor, vă reamintesc, platforma electorală a Partidului Liberal Reformator a fost prezentată de către doamna Tatiana Potâng. Atât pentru această seară, eu vă dau întâlnire mâine la ora 21:35, când la tribuna concurentului electoral sunt așteptați să-și prezinte platforma electorală reprezentanții următoarelor partide. Este vorba de Partidul Politic, Partidul Verde Ecologist, Partidul Acțiunea Democratică și Partidul Politic Mișcarea Populară Antimafie. O seară frumoasă și numai bine!